Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre cum ar trebui să descurajeze lumea liberă războiul Rusiei împotriva Ucrainei, susținut fervent de către axa răului, lucruri care au început deja să se întâmple pentru că secretarul american Anthony Blinken a amenințat, veți vedea, China cu sancțiuni economice. Și ard depozitele de petrol rusești de la Kursk în urma atacului cu drone ucrainene. După părerea mea, singurele lucruri care îi pot determina pe cei din axa răului de a opri sprijinul pentru statul terorist Rusia este strangularea economiilor Iranului, Coreei de Nord și Chinei prin impunerea de sancțiuni drastice similare cu cele împotriva Rusiei. Dacă nu merg nici sancțiunile, atunci Occidentul ar putea trece la blocade precum cele din al doilea război mondial, care au împiedicat aprovizionarea Germaniei naziste și au dus la prăbușirea regimului nazist. Să sperăm că nu se ajunge la așa ceva. Cine nu realizează că suntem într-un astfel de moment istoric, se înșală amarnic. Lumea liberă poate face aceste lucruri, sancțiunile și blocada economică, altfel, până nu vor ajunge la faliment, la fundul sacului, țările din axa răului vor continua să lovească în Ucraina și în Israel. Experții Institutului pentru Studiul Războiului subliniază că Rusia aprofundează relațiile cu Iranul și Coreea de Nord, care oferă Federației Ruse un ajutor letal pentru războiul din Ucraina. Analiștii notează că Rusia continuă să aprofundeze relațiile bilaterale cu Iranul și Coreea de Nord în schimbul furnizării de asistență letală armatei rusești pentru utilizarea în Ucraina. Agenția de știri MER a raportat că Iranul își va lansa sateliții Godhod și Kozar pe orbita joasă a Pământului de pe o stație rusească în octombrie 2024. Bloomberg a raportat că produsul intern brut al Coreei de Nord a crescut cu 3,1% în 2023 comparativ cu 2022, după o contracție în 2019. Banca Coreei de Sud estimează că industriile grele și chimice din Coreea de Nord, inclusiv producția de fier, oțel, cupru, nichel și aluminiu, vor crește cel mai mult față de 2023 cu 8,1%. Deci băieții se pregătesc de război cu Coreea de Sud. Ministrul sud-corean al apărării Shin Won-sik a declarat anterior că aprovizionarea Rusiei cu alimente către Coreea de Nord în schimbul armelor a ajutat Coreea de Nord să stabilizeze prețurile și probabil a stimulat producția internă în Coreea de Nord. În plus, Coreea de Nord a transferat Rusiei până la 4,8 milioane de obuze de artilerie, iar Iranul a furnizat Rusiei mii de drone Shahed și componente ale acestora. Ziua 886 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 28 iulie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 575.000 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a registrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1180 de militari, 13 tancuri, 21 de vehicule blindate de luptă și încă 51 de sisteme de artilerie. Numărul total al sistemelor rusești de artilerie distruse ajunge astfel la 15.936. Rusia a mai pierdut 2 sisteme antiaeriene și un sistem de rachete extrem de prețioase. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit Departamentului de Stat al SUA, secretarul de stat american Anthony Blinken, în cadrul unei întâlniri cu ministrul chinez de externe Wang Yi, a avertizat această țară cu privire la măsurile luate de către SUA dacă Beijingul va continua să susțină baza industrială și de apărare a Federației Ruse. Blinken s-a întâlnit cu Wang Yi pe 27 iulie în Laos cu ocazia reuniunilor ministeriale ASEAN. În timpul întâlnirii, el a subliniat importanța menținerii păcii și stabilității în strâmtoarea Taiwan.
Secretarul de stat și-a exprimat îngrijorarea cu privire la acțiunile destabilizatoare ale Republicii Populare Chineze în Marea Chinei de Sud și a confirmat sprijinul Statelor Unite pentru libertatea de navigație și survolare, precum și soluționarea pașnică a disputelor în conformitate cu dreptul internațional. Secretarul de stat și-a exprimat din nou îngrijorarea serioasă cu privire la sprijinul Republicii Populare Chineze pentru baza industrială de apărare a Rusiei și a precizat că dacă China nu ia măsuri pentru a elimina această amenințare la adresa securității europene, Statele Unite vor continua să ia măsuri adecvate care vor constrânge China. Blinken a discutat și despre acțiunile provocatoare ale Coreei de Nord și despre situația din Fâșia Gaza. Anterior, reprezentantul Uniunii Europene pentru politică externă și de securitate, Joseph Borrell, vineri 26 iulie, s-a întâlnit cu ministrul chinez de externe Wang Yi și a cerut să influențeze Rusia în contextul războiului său împotriva Ucrainei. Anterior acestei întâlniri, ministrul britanic de externe David Lammy a făcut apel la Wang Yi să-și retragă sprijinul față de Rusia, iar ministrul german de externe Annalena Baerbock a cerut guvernului chinez să lucreze mai intens pentru pace în Ucraina. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.